Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit! În această etalare vom vorbi despre ce se întâmplă în viața persoanei voastre, de ce nu v-a contactat încă. Am să vă rog să țineți cont că eu voi încerca să ofer cât mai multe detalii pentru cât mai multe categorii de persoane, dar totuși este o etalare generală, așadar, dacă vreți să vedem care este situația voastră și a persoanei voastre de interes, am să vă rog să apelați totuși la o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere dacă doriți să lucrați cu mine sau puteți să-mi scrieți direct că doriți efectiv numărul de telefon sau adresa de e-mail sau site-ul, cum vă este vouă mai comod și puteți achiziționa de acolo o etalare personală, da? Bun. Acum, aș vrea să văd care este energia persoanei voastre de interes. Să vedem despre cine vorbim, da? Cu 8 de cupe vorbim despre o persoană care poate să fie mai mereu destul de distantă. Caută să se păstreze detașată. Nu este o persoană care să arate neapărat ceea ce simte. Este o persoană care este posibil ca pentru unii dintre voi, deși cumva voi v-ați dat seama, a lăsat niște semne ca și cum îi pasă, dar nu neapărat și-a recunoscut sentimentele. De asemenea, această persoană poate să fie de foarte multe ori pe fugă, că întotdeauna merge undeva, întotdeauna face câte ceva. Nu prea este o persoană care să stea în casă, poate să fie pentru unii dintre voi o persoană care ori călătorește foarte mult, ori se mută destul de des, iar această persoană, aș mai vrea să vă atrag atenția că poate să fie o persoană care poate merge destul de mult și destul de repede pe jos pentru anumite persoane. De asemenea, această persoană iubește să stea în natură și țineți cont că este o persoană de regulă mai singuratică. Nu este neapărat persoana care să se înconjoare de alți oameni și să fie în permanență în jurul altor oameni. Poate avea chiar perioade în care această persoană are tendința de a întrerupe comunicarea, contactul cu toată lumea și stă de una singură pentru a se regrupa și a se gândi ce vrea să facă pe mai departe. Dar la cum se vede această energie, ăsta este tipul de a fi al persoanei, nu este neapărat ceva extrem de personal, cel puțin aceste tipuri de comportamente se repetă și sunt ciclice în cadrul acestei persoane, dar nu neapărat o face din răutate, o face pentru că așa simte nevoia. Cifra de 8 poate să fie foarte semnificativă pentru voi, e posibil ca unii dintre voi să vă fi întâlnit în unul din anii trecuți într-o dată de 8 sau tot în luna august sau chiar poate să fie posibil pentru unii dintre voi să existe un 8 în numărul de la casă, lucruri de această natură, dar se simte ca și cum energia 8-ului este destul de importantă. Nu știu dacă este pentru vreunul dintre voi număr de casă, număr de destin sau pur și simplu ziua în care s-a născut, dar se simte ca și cum persoana voastră, mai ales, cel puțin așa se simte pentru mine, este destul de legată de cifra 8. Vreau să văd cum percepe această persoană conexiunea cu voi acum. Cu regina de săbii, această persoană pare că are nevoie să analizeze foarte bine și la rece lucrurile între voi. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană are tendința de a critica într-un mod extrem de dur tot ceea ce faceți, tot ceea ce acționați, felul în care gândiți, felul în care tratați anumite lucruri, felul în care răspundeți, felul în care, nu știu, trimiteți sau nu trimiteți mesaje de dimineață. Deci fiecare lucru pe care voi îl faceți sau nu îl faceți rămâne să fie analizat de această persoană. Vreau să vă atrag atenția că nu aveți de-a face cu o persoană extrem de deschisă emoțional. Este foarte greu pentru a ajunge în sentimentele propriu-zise ale acestei persoane și este o persoană care tratează totul, în primul rând, din punct de vedere mental. Aici avem de-a face, mai ales având regina de săbii, avem de-a face cu o persoană care a trecut prin foarte multe dezamăgiri, răni. Au fost foarte multe persoane care și-au bătut joc, practic, de... Nu e vorba de naivitate, e pur și simplu încercarea acestei persoane să facă totul pentru a fi mai bine și
și atunci această persoană a rămas cu niște cicatrici. Această persoană este foarte mult în gardă. Este foarte greu ca această persoană să spună ceva, să relateze anumite lucruri. Este o persoană mai tăcută, este o persoană care ascultă, observă, gândește fiecare lucru în parte și nu spune mai nimic. Nu e o persoană care să fie foarte deschisă în general, pentru că pur și simplu această persoană a fost rănită de mult prea multe ori ca să mai poată să simtă că poate să comunice liber cu cineva, că poate să se exprime liber, să fie pur și simplu această persoană ea însăși. Deci, din această cauză, probabil și comportamentul său mai rece față de voi este așa cum este și această persoană, cel puțin pentru un moment, nu dă semnale cum că s-ar schimba în ceea ce ține de comportamente, dar vreau să vă zic că sunteți ținuți sub observații de această persoană. Pentru că este, încă o dată, persoana este foarte atentă la voi, la tot ceea ce faceți, tot ceea ce gândiți, cum reacționați, ce postați, când postați, cum postați. Indiferent că aveți această persoană la prieten sau nu, sau pentru unii dintre voi poate să fie chiar o persoană care pretinde că nu are rețele de socializare sau că nu intră sau că nu este prezent pe ele sau ceva în genul ăsta, pentru că persoana ține foarte multe informații pentru ea și nu este o persoană foarte deschisă și foarte sinceră, dar asta nu înseamnă că nu are metodele sale de a vă urmări pe voi pe rețelele de socializare. Acum că pentru unii se întâmplă să vă urmărească prin intermediul unei cunoștințe comune sau al unui prieten de-al său sau al unui cont fals, asta este cu totul o altă discuție, dar vreau să știți că aici cu 6 de bâte, această persoană, în primul și în primul rând, este cu ochii pe voi ca pe budelie. Este atentă la fiecare lucru pe care îl faceți, îl răspundeți, îl postați, fără discuții. Ce vreau eu să vă mai spun este că voi ați reușit să faceți această persoană să se simtă auzită, înțeleasă, să simtă că cineva efectiv chiar îi pasă. Deci această persoană conștientizează faptul că voi aveți sentimente față de aceasta, dar pe de altă parte că această persoană se teme ca la rândul său să se lase vulnerabilă și să se deschidă în legătură cu ceea ce simte. Aici cu Asul de Cupe este o carte destul de interesantă pentru că pe de o parte se simte dorința acestei persoane de a oferi încă o șansă acestei conexiuni și cumva de a încerca să ducă mai departe această conexiune, dar există foarte multă energie de teamă, există foarte multă energie, dar dacă se repetă un anumit scenariu din trecut. Aici consider că această persoană a dat totul către o conexiune din trecut și în cele din urmă a fost pur și simplu abandonată pentru că teama acestei persoane nu este de a oferi în sine, ci pur și simplu este teamă că va oferi iarăși tot și va rămâne fără nimic. Și atunci va trebui să reconstruiască totul. Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană poate să fie foarte în gardă, mai ales în tot ceea ce ține de finanțe. Este o persoană care pentru unii dintre voi poate să pară zgârcită, dar nu este o persoană zgârcită, este o persoană care pur și simplu nu vrea ca cineva să mai profite de bunătatea sa și are tendința de a o da dintr-o extremă într-alta și de asta reacționează așa, dar nu mi se pare că ar fi o persoană zgârcită. Poate să fie într-adevăr o persoană care nu neapărat este foarte atentă în legătură cu aspectul sau cu hainele pe care le poartă, pentru că este o persoană care nu neapărat se lasă impresionată și nu neapărat consideră că are nevoie să se exprime sau să-și exprime personalitatea prin haine și are tendința de a purta în general haine simple. Pentru unii dintre voi chiar pot să fie destul de închise la culoare și să nu aibă neapărat ceva aparte și voi să fiți de fapt persoanele care sunt un pic mai atente legat de partea de haine și de cum vă aranjați și de cum arătați și așa mai departe. Dar indiferent de ce ar fi, mai presus de orice, această persoană vede felul vostru de a fi, vede felul vostru în care sunteți deschiși și efectiv arătați. Nu e vorba de a spune neapărat ceea ce simțiți, dar aveți un mod aparte de a vă arăta afecțiunea, interesul, dorința de a evolua lucrurile și persoana asta vede. Singura problemă este că această persoană trebuie doar să mai prindă încredere, să înțeleagă că mai sunt oameni, așa cum este și aceasta la suflet, pentru că deși în aparență voi puteți fi persoane total diferite, adevărul este că modul vostru de a iubi este extrem de similar. Dar în afară de asta, viețile voastre, comportamentele voastre, obiceiurile voastre pot să fie total opuse. Dar acest mod de a vă implica, acest mod de a oferi necondiționat iubire, acest mod de a fi acolo pur și simplu pentru cealaltă persoană, indiferent dacă aceasta dorește să tacă sau să vorbească sau să orice altceva, această deschidere a voastră pe care o aveți este o parte din această persoană din trecut pe care o revede acum.
și pe care ar vrea să o mai poată accesa, dar cumva consideră că este un blocaj și că nu reușește să mai acceseze această parte. Da? Consideră că această parte s-a pierdut într-o conexiune trecută. Pentru unii dintre voi este posibil ca această persoană să fi fost căsătorită și atunci felul în care s-a încheiat acel mariaj să aibă efect atât de puternic asupra felul său de a fi. Pentru unii dintre voi poate să nu fie o conexiune foarte stabilă și să nu fie o conexiune publică, tocmai din cauza faptului că această persoană se teme să o ducă la următorul nivel, dar asta nu înseamnă că nu gândește asta. Gândește, pe de-o parte își dorește pentru că vede felul vostru de a fi, dar încă are probleme cu teama. Pe de o parte și această persoană își dorește, încă o dată, și această persoană își dorește să poată lucra cu voi, să poată să colaboreze cu voi, să poată să aibă o conexiune așa cum a dorit cu voi, să poată să mai dea o șansă acestei conexiuni. Nu se simte neapărat să dea o șansă pentru că cine știe, cel puțin în energia generală nu se simte așa, e posibil pentru unele persoane să fie totuși, dar țineți cont că este o etalare generală. Dar pentru unii dintre voi, această problemă care a fost, pare să fie mai degrabă legată de căsnicia trecută și nu neapărat de relația voastră, pentru că nu mi se pare neapărat că voi v-ați fi certat sau că voi ați fi avut o problemă atât de mare încât această persoană să considere că din cauza asta nu poate trece mai departe. Pur și simplu această persoană se teme ca voi să nu, cumva, tot parcursul cu voi să nu fie practic o repetare a parcursului pe care această persoană a avut-o cu altcineva, tocmai de aceea este teamă să avanseze, dar trebuie să facă o decizie până la urmă, trebuie să vadă exact ce face, pentru că nu poate sta în această energie la infinit. Practic de această persoană de ținut la voi ține, chiar dacă nu vrea să mărturisească, chiar dacă nu vă spune chestia asta și oricum aici cred că există niște gesturi, cred că există niște reacții. Nu știu, probabil unii dintre voi i-ați făcut un cadou acestei persoane și a reacționat într-un mod extrem de specific, unde a fost evident pentru voi că această persoană s-a bucurat din tot sufletul, dar la cum se vede, cel puțin în acest punct, persoana asta nu știe ce să facă. Nu știe dacă să-și asume un risc sau nu. Trebuie să mai treacă printr-o vindecare puternică pentru ca această persoană să poată lua decizia. Și această vindecare poate să aibă loc destul de curând și să aibă de-a face cu chakra plexului solar, chakra care are de-a face cu încrederea în forțele proprii, cu valoarea personală și de îndată ce va avea această vindecare, va putea lua o decizie, dar nu mai repede de atât. Această schimbare poate să aibă loc de la 3 săptămâni la 3 luni. Și vreau să aud pe viitor ce se întâmplă. Ce vă face această persoană în legătură cu voi? Uitați ce cărți frumoase ne ies. Uitați ce cărți frumoase ne ies. În caz că este ceva... în caz că este ceva neclar pentru voi, vreau să vă fie extrem de clar că această persoană se gândește și vrea, da, să facă un pas în plus față de această conexiune. Și la cărțile astea, părerea mea este că îl va face. Singura problemă pe care aș avea-o aici, sincer, este pentru că acest pas pe care această persoană ar fi dispusă să-l facă, consider că va fi în jurul anului nou. De ce zic asta? Pentru că avem în primul rând temperanța, care reprezintă de regulă zodia Săgetătorului, iar apoi mai avem roata norocului, care pentru mine iarăși este o carte de finalizare, o carte de finalitate, o carte de ceva se încheie și începe ceva nou, în acest caz anul. Și steaua, pentru mine steaua mai poate să fie un reprezentant al artificiilor, dacă ar fi să o luăm așa. Dar ce vreau eu să vă zic este că această persoană conștientizează că voi îi aduceți un echilibru, voi îi aduceți o pace interioară, voi îi aduceți o liniște, o stare de siguranță, o stare de acasă. E ca și cum această persoană când este în jurul vostru se simte liniștită, în siguranță, se simte... are un sentiment de totul-i bine. Chiar dacă nu vă spune lucrul ăsta, chiar dacă nu vrea să-l recunoască, chiar dacă, nu știu, se poate comporta pe alocuri rece din senin și să nu înțelegeți ce are, este pur și simplu faptul că această persoană se confruntă foarte mult cu această teamă. O dorință și o încercare de a avansa această conexiune va veni din partea acestei persoane, doar că
trebuie să mai aveți un pic de răbdare, pentru că este extrem de greu pentru această persoană să își depășească acești demoni interiori și să mai aibă încredere, să-și pună inima în mâinile altcuiva. Este destul de greu, dar face eforturi. Cu 2 de cupe și temperanța, aici nu vorbim doar de o conexiune așa de moment, de o chestie așa temporară, chiar dacă pentru mulți dintre voi această conexiune nu este una asumată, cel puțin nu în momentul în care urmăriți etalarea. E o conexiune profundă, doar că este teamă să asume conexiunea doar ca să nu se repete lucrurile, atâta tot. Cu temperanța, aici temperanța nu este... Diferența dintre, hai să luăm așa, îndrăgostiții și temperanța este că de regulă îndrăgostiții, da, pot reprezenta conexiuni de suflet și da, într-adevăr este o atracție foarte puternică între două persoane și există anumite sentimente, dar astea trebuie de regulă întotdeauna clarificate. Dar temperanța deja a văzut tot ce este mai bun și tot ce este mai rău dintr-o persoană și efectiv acceptă lucrurile exact așa cum sunt. Deci practic ca și persoană, această persoană v-a văzut în momente bune, în momente mai puțin bune, în momente în care erați fericiți, momente în care erați supărați, furioși, triști, depresivi și așa mai departe. V-a văzut toate variantele posibile. Și totuși, vrea în continuare să exploreze această conexiune. Singura sa teamă este ca monotonia, plictiseala, circumstanțele de zi cu zi, tot ceea ce ține de bani, tot ceea ce ține de organizare, de planuri de viitor și așa mai departe, să nu aducă o monotonie atât de puternică încât să vă răcească și să vă îndepărteze. Și cumva asta încearcă această persoană să evite. Dar pe de altă parte nici nu vrea să vă piardă. Pentru că această persoană se gândește că voi vă puteți găsi pe altcineva dacă într-adevăr doriți. Această persoană se gândește că și și-a dat seama pentru unii dintre voi că voi de fapt această persoană o așteptați. Și este foarte clar. Nu este ca și cum este ceva în ceață, pentru că sentimentele voastre sunt foarte clare pentru această persoană, chiar dacă nu le-ați spus, a văzut lucrul ăsta, a simțit lucrul ăsta, se simte iubită această persoană de voi. Dar, chiar dacă se simte iubită, tot are nevoie să aibă siguranța că, indiferent de cumva, să se convingă că voi veți fi acolo. Și asta nu se va întâmpla doar pentru că îi spuneți voi, da, știi, indiferent de situație, eu sunt aici sau ceva de genul. Nu. Asta este o situație pe care persoana voastră trebuie să o clarifice pe cont propriu și să decidă să aibă încredere. Este decizia sa personală, nu aveți voi cum să o influențați, indiferent de ce îi spuneți, indiferent de ce faceți. Nu. Singura voastră decizie în tot acest aspect este dacă aveți într-adevăr dorința de a aștepta în continuare această persoană sau nu. Asta este ceea ce trebuie voi să știți. Dar altfel, această persoană se gândește intens la voi, această persoană vrea să facă pași suplimentari față de voi, vrea să-și asume această conexiune, pentru unii dintre voi poate să fie vorba chiar să fie vorba de o căsnicie sau de a avea un copil sau de a vă construi o viață împreună, dar efectiv se gândește la toate lucrurile astea pas cu pas și se gândește la cum să le trateze de acum încolo. Dar persoana asta foarte clar are sentimente față de voi, se simte bine alături de voi, simte conexiunea dintre voi, doar că sunt pur și simplu experiențele acestei persoane care cumva stau în calea acestei conexiuni, dar aparent această persoană luptă și face tot posibilul ca efectiv să reușească să treacă cât mai repede. Nu știu dacă pentru unii dintre voi această persoană într-adevăr face terapie sau face acest lucru cu sinele în singurătate, pentru că pentru majoritatea dintre voi, sincer, aș vedea mai mult ca și cum această persoană lucrează cu sine în singurătate, în spatele ușilor închise, dar pentru unii dintre voi mai poate să fie și posibilitatea de a lucra cu un terapeut, pentru că totuși se vede un progres semnificativ într-un termen relativ scurt de timp și e destul de greu să se ajungă la astfel de rezultate pe cont propriu, dar nu este imposibil, desigur. Acum depinde și de voința fiecăruia și de deschiderea fiecăruia în acest sens și de experiențele personale și așa mai departe. Dar eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. O zi minunată vă doresc. La revedere!